Avem așa, posibilitatea de a picta în mai multe feluri și toate posibilitățile astea ține mai mult, de fapt și de drept, de tehnică. Fiecare tehnică abordează în felul său diferiți lianți, uleiuri, da? Aici avem de-a face cu ulei de in crud. Acum o să vă întrebați la ce este uleiul de in crud bun. Uleiul de in crud este bun pentru cei care încep să picteze, de exemplu, încep procedura de a picta în ulei, dar perioada de uscare este prea rapidă și atunci se folosește uleiul de in crud. Acest ulei de in crud întârzie uscarea vopselurilor, adică poți reinterveni acolo unde este cazul și chiar după 4-5 zile până la o săptămână, depinde de temperatura din cameră, se poate interveni. Acesta este bun în cazul începătorilor și nu numai în cazul începătorilor, da? Dar în mod special se referă pentru cei care vor să intervină în lucrare. Asta este ulei de in crud.